După ce complexul a fost inclus în UNESCO, implicit și comunitatea a avut de câștigat. Au fost angajați direct peste 10.000 de localnici și chiar și orașul Ninh Binh e în plină dezvoltare, tot datorită acestui fapt, pentru că e cel mai apropiat oraș față de complex. Și deși nu erau foarte multe de văzut aici, în oraș, asta nu i-a oprit să facă turism, că ne-a pus tanti la treabă. Deci are vâsle pentru toți patru. Salutare! Suntem în orașul Ninh Binh, din nordul Vietnamului. În vlogul anterior eram în Tam Coc, care e la 11 km de oraș. Iar acum suntem aici. Nu e un oraș foarte popular printre turiștii străini. Provincia Ninh Binh, într-adevăr, e foarte cunoscută, dar de cele mai multe ori turiștii străini aleg să meargă în Tam Coc, unde am fost și noi, sau aleg să meargă într-o excursie la Trang An, care e un complex turistic aflat la 7 km de oraș. Deci nu foarte mulți turiști străini se opresc în orașul propriu-zis, în Ninh Binh. Astăzi luăm orașul la pas, o să mergem pe jos până în centrul orașului. Din ce ne-am uitat pe hartă, sunt locuri de văzut și aici, așa că vedem ce ne iese în cale pe parcurs. Complexul turistic de la Trang An, de care vă spuneam mai devreme, a fost inclus în UNESCO în 2014 și de atunci au tot fost atrase fonduri pentru dezvoltarea turistică a zonei. Și acum, la 10 ani distanță, a ajuns să fie o destinație turistică internațională. Ce vedem în față e poarta de acces către zona turistică Trang An. E drumul care duce spre complex. Din oraș până la Trang An sunt 7 km. Într-adevăr, peisajul e unul deosebit. Sunt munții de calcar, foarte multe peșteri, sunt râurile care șerpuiesc printre munții calcaroși. Și doar anul trecut au fost undeva la 5 milioane de turiști. După ce complexul a fost inclus în UNESCO, implicit și comunitatea a avut de câștigat, pentru că au fost angajați direct peste 10.000 de locuitori. Sunt ghizi, sunt șoferi, conduc bărcile cu turiști și da, ei chiar au beneficiat din prisma faptului că Trang An a devenit sit UNESCO. Și chiar și orașul Ninh Binh e în plină dezvoltare, tot datorită acestui fapt, pentru că e cel mai apropiat oraș față de complex. Își propun ca până în 2035 să devină un oraș turistic cheie al Vietnamului. Și deși nu erau foarte multe de văzut aici, în oraș, din punct de vedere turistic, asta nu i-a oprit să facă turism, pentru că au reconstruit imaginea fostei capitale Hoa Lu în centrul orașului Ninh Binh. Hoa Lu a fost capitala Vietnamului în perioada secolelor 10-11. Era pe atunci regatul Dai Co Viet și Hoa Lu a fost capitala. Acum nu mai există, s-au menținut doar câteva pagode și la origine spațiul fostei capitale a fost la 12 km de oraș. Și acum vietnamezii au reconstruit-o practic în centrul orașului Ninh Binh. Arhitectura e similară cu ce era atunci, inclusiv pagodele, și încep să vină și aici tot mai mulți turiști. Nu sunt mulți turiști străini, poți să-i numeri pe degete, dar sunt foarte mulți turiști din Vietnam și asiatici în general. Și da, probabil în câțiva ani o să se dezvolte tot mai mult din punct de vedere turistic. Tot complexul ăsta a fost deschis în 2022. Și da, poate să fie un exemplu de așa, da, adică poți să faci turism și din ceva ce nu ai neapărat, poți să amenajezi spații și să atragi turiști. Sunt foarte multe magazine cu porțelanuri, cu tot felul de obiecte de artizanat care sunt aranjate în clădiri noi, dar care
imită arhitectura din vechea capitală Hualu. Și e destul de animat orașul, chiar dacă nu e foarte turistic momentan, dar asta ne place, că nu e așa mare gălăgie, nu e așa forfotă. Și la prima vedere îți dă senzația așa un pic că ai fi în Hoian, pentru că sunt peste tot lampioane, sunt podețele astea, sunt bărcile care merg pe râu și e o atmosferă frumoasă. Nu aveam așteptări prea mari când vine vorba de orașul ăsta, pentru că nu știam mare lucru despre el. Și puțină lume îl recomandă sau îl vizitează când ajunge în zonă. Adică pur la că trece așa foarte rapid, dar nu... Da. La cazare la Tancoc, când întrebam, când i-am spus că ne mutăm în oraș, zicea că ce faceți acolo, că nu e nimic de făcut acolo. Da, zicea, mai stați aici, să vedeți tot de aici. Bine, interesul era să stăm la cazarea ei mai mult, al doamnei de acolo, dar ne zicea că nu o să avem ce să facem aici. Da, chiar e drăguț centrul ăsta amenajat și locul ăsta unde te poți plimba. Chiar arată foarte bine și e destul de animat. Adică ai ce face. Foarte colorat. Da. Și îngrijit și chiar arată foarte bine. Da, sunt foarte multe cafenele, sunt niște fete care dansează pe aici și turiști care sunt îmbrăcați în haine tradiționale, care se fac poze. Asta am văzut în mai toate orașele din Vietnam. Da, mai degrabă turiști asiatici. Da, turiști asiatici. Cei de pe alte continente nu prea Ei nu merg pe degete. testează, nu prea testează îmbrăcămintea și să facă poză și... Da. Da, lor le place să facă asta. Ce-mi place la ei e cum se folosesc așa de natură ca să creeze un cadru frumos. Pentru că, uite, copacul ăsta puteau să-l taie. Da, ca să nu fie în pericol. Da. Și îl lasă să crească așa, nu, și arată fain, chiar arată bine. În momentul în care ai verdeață așa mult în jur. Ne-am luat o monedă de aur. Adică o prăjitură, nu știu dacă e dulce sau sărată. Ne-a zis că e cu brânză la interior. Da. Dar nu știu dacă e dulce sau sărată. Trebuie să văd dacă... Ce? N-are brânză. Păi cum? Sau la mijloc? Stai un pic, uite aici, o să vede ceva. Nu ai ajuns la mijlocul. Dar dulce. Adică dulce? un fel de blat, un fel de chec. Ești dezamăgit? Brânza sărată. Brânza-i sărată și a luat dulce? Da, păi cam așa e la ei, tot felul de combinații. Nu e rău, dar oricum brânze foarte puține. Sunt urme de brânză. Da. Eu am mai văzut asta la cineva, dar era în Coreea de Sud și se întindea mozzarella și am zis, mamă, din ăla o să fie. Tot un fel de pancake, dar avea foarte multă mozzarella și am crezut că din ăla e. Nu. E ok, nu e rău, dar nu... N-ai mai luat? Nu, nu e mare lucru, adică... Cât a fost asta? Cam 6 lei, cred că. Pagodele astea două din centru sunt sculptate pe interior. Pare că ar fi scene din istoria lor, dar e foarte interesant. De jos până sus e sculptată pe interior. Și n-am văzut bărcile pe râu, dar poate seara mai mult, nu știu. Pe lac. Pe lac. Ăsta e lac? Nu e râu? Nu știu, pare fi lac. Că e așa închis totul. Da, nu cred că nu l-am văzut, că nu știu dacă umblă seara sau doar dacă e ceva mai multă lume. Nu știu dacă auziți muzica asta, care e pe aici prin tot centrul. E foarte relaxantă, muzică din asta, pe care o auzim în mai toate templele de aici din Asia. Și
mai ales templele budiste din Vietnam, pentru că aici e un budism cu influențe din China. Și am mai văzut boxele astea la Marble Mountain, în Da Nang, și sunt și pe aici, peste tot. Foarte bine mascate, seamănă cu niște pietre. Dar mi se pare foarte faină ideea asta, că te induce așa într-o atmosferă doar cu muzica asta. Dacă vrei să încarci ceva, telefon sau ce ai la tine și nu ai baterie, uite, ai prize sub fiecare. Da, chiar sunt la baza fiecărui copac. Da. Și are fir care este în pământ, deci e clar că are curent. Da. Acolo. Da, pe doar nu le puneau de decor. Da. Da, vezi, fain. Plus că e tot timpul umbră pe aici, mă gândesc, că uite ce deși sunt copacii. Da, și un loc unde probabil că oamenii stau la relaxare și seara și își mai încarcă un telefon. Seara toată zona centrală din oraș e foarte luminată, pentru că sunt foarte multe lampioane de diferite modele și fiecare parte așa are specificul ei cumva și e multă lumină și multă culoare. Da, pare că după ce se lasă întunericul, tot centrul devine mult mai animat. E un fel de night market în zona cu magazinele și da, parcă prinde mai multă viață noaptea. Arată drăguț. Poate că sunt mai mulți oameni în weekend, acum nu e o zi de weekend, dar da, e fain. Vă spuneam în vlogul anterior faptul că sunt două tururi cu barca populare aici în provincia Ninh Binh. Unul e turul de la Tam Coc, pe care l-am făcut deja, și al doilea e turul de la Trang An. În dimineața asta am venit să luăm turul cu barca de la Trang An. Suntem la locul de cumpărare al biletelor. Costă la fel ca și turul de la Tam Coc, adică tot 250.000 de dongi. Asta înseamnă 45 de lei, doar că aici ar fi mai lung, ca și distanță și ca și durată. La Trang An sunt 3 tururi și am ales turul care ar fi cel mai lung. Costă la fel toate 3, l-am ales pe cel mai lung pentru că ar trebui să trecem prin 9 peșteri și să ajungem la 3 pagode. Imediat pornim, suntem curioși dacă o să fie diferit față de cel de la Tam Coc, dacă o să fie mai fain, dacă o să ne placă mai mult și după o să vă spunem pe care dintre cele două l-am recomandat. Ne-am îmbarcat și în turul ăsta bărcile sunt de 4 persoane, așa că a trebuit să ne cuplăm cu încă un cuplu. Și nu plătești la casa de bilete, adică nu spui neapărat care dintre cele 3 tururi îl iei, spui la barcă când ajungi la locul din care e barca. Se pare că momentan aici văslesc cu brațele și nu cu picioarele, cum am văzut la Tam Coc. Dar sunt curioasă dacă se schimbă pe parcurs. Doamna nu vorbește din nou engleză, dar o să ne descurcăm. Cho gái cần cao ô tí nhá, để bác nhìn đường đi nhá. Nu știu ce zice. Pentru traducere apăsați Cao tastaul. lên một tí là được cơ mà. Cao vừa thôi, cao vừa nó cần mát mát. Đủ độ cho nó mát của mình. Cum se bifurcă traseele și sunt o parte din bărci care merg încolo și noi o să mergem în față. 1 și 3 în față. Deci eu 1 și 3 încă trasee comune. Să ajutăm pe Tanti să vâslească? Nu știu dacă vrea. Pentru că sunt aici, mai sunt aici niște... Niște vâsle? Da. Dar sprinse cu sârmă. Păi sprinse ca să nu se miște, dar... Nu știu, adică nu pare să fie foarte mare diferența ca și lungime între cele 3 rute. Atât doar că într-unul ăsta pe care l-am ales noi trecem prin 9 peșteri
Și în celelalte două sunt mai puține peșteri, dar mai multe pagode. În loc de 3 sunt 4 sau 5. Da, și puțin mai scurte ca distanță. Un pic, da, dar ca și timp am văzut că tot 3-4 ore scriau. Da, da. Da, turul ăsta ar trebui să dureze cam 3-4 ore, 3 ore jumate, 4. Și la Tamcoc a durat cam o oră 40, dus întors. Chào các cháu nhá, trước mặt mình là đền Trình nhá. Đền Trình là bên trong là tứ trụ nhà Đinh, Đinh Điền, Chị Tú, Lưu Cơ và Nguyễn Bậc. Sang bên tay phải đón thuyền các cháu nhá. Se pare că aici ne oprim pentru 5 minute. Tante să vorbește într-un... Ca la radio. Vậy xong con lên con giữ cái xích cho mọi người lên cho bác. Mép phải mỗi thuyền bác. Că ei, nu știu sigur dacă sunt vietnamezi, dar vorbesc vietnameză. Đón thuyền. Deci asta ar fi prima pagodă. Sunt pești din ăștia portocalii. Nu numai. Și galbeni. Deci, cum ziceam, asta a fost prima oprire. Am stat 5 minute aici la pagoda. Și acum, dacă ar putea să zic și eu ceva. Și acum o să se bifurce cele două trasee de care spuneam. Traseul 2 cu 3, nu? 1 cu 3. 1 cu 3. Da, 1 cu 3, că noi mergem pe 1, da. Ei intră în peșteră? Da, acolo merge traseul 3. Uite ce sistem de ventilator. Care? La vestă, la... Serios? Nu știu dacă vedeți până acolo, dar un fel de ventilator în geacă. Ce tare! Hôm nay xây nhanh thì xây nhanh. Deci noi am plecat de aici, am fost la pagoda asta, imediat intrăm în peșteră și toate astea sunt peșteri. Aici mai e o pagodă, toate astea sunt peșteri și asta e traseul. Și o să ne întoarcem în același punct. Când o să ne întoarcem o să le spun, să ne lase și pe noi să stăm în față. 175 bậc lên, 175 bậc xuống. Trong lúc về lại Vreau și să stau în față. 175 bậc xuống đây mới về. La ușa la vestea invers ca să nu-l bată soarele în spate, că într-adevăr ne încălzim foarte tare cu vestele astea și tanti nu ne lasă să ne le dăm jos ca la Tamcoc. Aici e apa mai adâncă și sunt mai stricți cu asta. Peștera asta are 320 de metri. Așa scria pe o plăcuță. S-a îndreptat la ușă, imediat l-a plecat tanti. Imediat îți dă o vâslă după cap dacă nu ești cu minte. Peșterile astea sunt mult mai strâmte față de ce era la Tamcoc. Deci chiar trebuie să ai grijă. E foarte tare, asta e peșteră, nu e doar o grotă. Mergem în ea de 10 minute. Dar că e foarte strâmtă. Definează în față, să știi. Bạn ơi, bạn mặc áo phao vào hộ cái đi. Ok, ok. Tu îți dai seama cum e peștera asta? Hết đào. Vezi că ne zice în engleză. Aia zice, nu? Head down.
Oh, dar ce tare a fost asta. Și asta a fost doar prima, mai avem încă 8. Rồi, anh quay cái này mà. Lại nữa này. Ra ngoài nó mát hắn. Quanh cho quanh. Không mày thả nhỉ. Ce bine acum că s-a făcut umbră. Adică nu mai e soarele, că chiar ne încălzisem la un moment dat foarte tare și nu mai era așa plăcut. Dar când ești așa în locurile astea mai înguste, între stânci, între munții ăștia calcaroși, e foarte fain. Și liniște. Da. Tu încerci să vorbești în lavaliera mea? Da. Aia ta unde e? Buzunar. Ah, ok. Wow, iar intrăm. Asta are 100 de metri. Dar voi vedeți cât de jos e tavanul. Dar oare dacă crește nivelul apei, nici nu mai poți să intri în peșteră? Păi nu. Con nghe le đâu ạ? Uite, niște loturi. Nó đâu à? Asta e a treia peșteră. 250 de metri. Îmi place că scrie la intrare în fiecare cum se numește și lungimea. Tên du lịch đặt tên là hang nấu rượu, một cuối hang có tượng trưng vĩnh rượu là kỷ niệm ngày xưa nấu rượu ở cuối hang. Acum ne-am oprit din nou și stăm 20 de minute de data asta. Nu știu ce, totul mi-alunecă asta de pe cap. Trebuie să urcăm la o pagodă. Așa, din ce am înțeles, din semne, când ne-a făcut așa. Da, și că 20 minute avem. Dar e ceva de urcat. Da, poate Avem de sus. timp. Avem timp să ne întoarcem în 20 de minute. Avem. Poate de aici de sus se vede frumos zona asta de canale și de stânci. Hai că nu mai poate să racă. Ei sunt colegii noștri de barcă. Deci, noi chiar am urcat până într-un punct sus, de unde n-am văzut nimic și acum coborâm. Dar pe altă parte, ca să ajungem la templu, nu? Practic am trecut. Deci a zis bine ea când a făcut semn așa. Da, practic doar am trecut printre două stânci din astea foarte mari, am trecut în partea cealaltă. N-au făcut și ei un tunel. Hai că au abandonat o parte din oameni. Păi dacă și-au dat seama că trebuie să și urce înapoi. A, da, că trebuie să ne întoarcem pe aceeași parte, nu? Da. Opa. Asta e pagoda. Nu e foarte mare. Nu sunt foarte multe de văzut, e doar frumos cadrul natural. Acolo e un călugăr care așează niște flori. Da, deci nu pot să zic că am meritat foarte mult. A fost așa, mai mult o pauză de mișcare. După ce se întorc și ceilalți, plecăm din nou și o să ne întoarcem prin aceeași peșteră. E peștera vinului. Am trecut deja prin ea, o să mai trecem o dată prin ea.
Și sunt acolo niște vase mari în care în trecut a fost vin. Acolo se produceau cele mai bune vinuri din regiune. Dacă mergem. Mergem? Da. Vă zic mai departe în barcă. Că ne-a pus tanti la treabă. Deci are văsle pentru toți 4. Pentru că nu dau seama dacă facem bine. Trebuie să fie sincron. Mai trebuie să dăm mai adânc? Ce ziceai că v-am dus la dus? Acum gata, băgați! Ce sunteți în vacanță? Wow, se vede fundul aici. Hai că încep să mă pricep. Deci mă apucasem să vă zic care era povestea cu peștera vinului. Acolo sunt mai multe vase în care în trecut se făcea cel mai bun vin din zona asta. Și era o sursă de apă sub peșteră, un puț adânc de 10 metri, de unde oamenii scoteau apă proaspătă cu care făceau vin. Vin de orez, nu de struguri. Și îl lăsau la fermentat în vasele alea în peșteră. Acum nu se mai produce vin acolo, au rămas vasele așa, ca parte din poveste. Dar scria pe anumite bloguri că ar mirosi a vin când intri acolo, alcool așa fermentat, când intri în peșteră, dar n-am simțit nimic. Probabil nu mai e nimic în vasele alea. Văd că traseul ăsta vorbeam și cu Lau, nu e așa aglomerat ca și celelalte două. Pe partea erau mult mai multe bărci, nu știu de ce oamenii aleg celelalte trasee. Și e foarte relaxant. Ce? Ai zdrăbit-o? Nu, mai piciorul în apă. Ah. Și recoare. Ah, ok. Rece tare? Nu e așa rece. Uite, încă o peșteră. Am mai trecut deja prin încă 2 peșteri, dar nu vi le-am mai arătat. Poate vă plictisiți. Noi nu. Noi nu ne plictisim, da, mi se pare foarte fain să mergi prin peșterile astea. Acum am încercat să traducem cu Google Translate și zicea doamna că există perioade în sezonul ploios în care peșterile se inundă, pentru că vedeam nivelul la care a fost apa înainte. Și sunt perioade în care se inundă și probabil nu mai poți să faci turul. Ce e aia care plutește acolo? Vidră de aia sau... Serios? Con rắn hay con gì à? Așa, Ce e aia? E șarpe? Snake? șarpe. Wow! Șarpe, da. Mamă, să nu vină încoace. Con này hơi to đấy nha. Dar nu, e varan. Baran? E varan, nu-i șarpe. Pârlă ceva. Nu, varan, că am mai văzut din aia și în Sri Lanka. Din ăla de apă, că știi că este și de ăla de uscat. Deci în fiecare an peșterile sunt inundate 1-2 zile în iunie și iulie. Thank you! Da, deci nu foarte mult se opresc din făcut tururi. Uite, deci cred că am ajuns la a 3-a pagodă. Asta e ultima. Am pierdut numărul peșterilor. Nu știu câte mai avem. Să te pregătești să ancorezi, că acum noi stăm în față. Ne-au lăsat ei fără să le spunem. Da. Đi qua cầu nha. Uite pe tantea noastră. Știi? Noi mergem așa. A,
Deci noi mergem pe aici și ele merg prin peșteră. Și oare ne intersectăm pe partea cealaltă? Da. Ok. Hai că iar urcăm. E drăguță tantea asta, doar că nu o înțelegem, da, e simpatică. Wow, dar cum arată partea asta. Mai sunt niște rațe sălbatice pe care le tot vedem, dar în momentul în care scot camera se bagă la fund. Ies doar puțin cât să ia aer și după se scufundă iar. Ce liniște e, nu? Tantea asta e foarte fartoasă. Eu dau 2 vâsle. Hai, nu 2, dar 2 minute și după iar mă fac că mai filmez ceva. Pe antrenament. La un moment dat încep să mă doară mâna asta. Bine, la caiac poate e altfel, că dai cu ambele. Dar aici dai mai mult pe o parte și îți amorțești o mână. Nu e și mai grea barca. Da, E de și tablă grea. și lemn. Hai să vedem, asta e penultima sau ultima peșteră? 15 phút nữa rồi. Uite ce fain e aici. Hết đi. Không nói vài câu chuyện. Oh, ce fain e asta. Așa intri într-o zonă îngustă și pe intri în peșteră. Uite ce fain e aici. Da, mai sunt formațiuni, dar doar în partea de sus. Oh, ce fain e asta. Da. Deci, practic asta e traseul. Treci prin o grămadă de peșteri care sunt accesibile să le parcurgi cu barca, ca tot masiv e așa, un fel de cașcaval. Da, exact. Eu sunt munții ăștia calcaroși în care sunt o mulțime de peșteri. Dar la cele mai multe dintre ele poți să ajungi doar pe apă, pe râu. Da. Aici deja ne apropiem de punctul din care am plecat. Se văd multe bărci în față, care abia au pornit. Mai bây giờ mày lại vừa mất. Deci au trecut orele. Dar mi-a plăcut. Nu pot să zic că te plictisești. E foarte relaxant și ziceam mai devreme că ar mai merge încă o dată. Am întrebat-o pe tanti de câte ori face traseul pe zi, ca să ne dăm seama cam cât de obositor e pentru ea. Dar zicea, nu știu dacă s-a tradus bine cu Google Translate, zicea că face un tur la 2 zile. Deci, asta înseamnă că ei fac prin rotație, cumva ca să-și aibă fiecare activitate și, nu știu, poate sunt plătiți per tur și nu e un salariu așa pe care le câștigă lunar. Și da, zicea că face un tur la 2 zile. Deci nu e atât de obositor. Pentru că unele sunt chiar destul de în vârstă. Și parcă aici la Trangan sunt mai mult femei. Deci locul ăsta din care pornesc și în care se întorc bărcile e absolut plin de bărci. Tot malul apei e plin de bărci, una lângă alta. Îți dai seama câte sunt? Super. Și ei sunt foarte mulți, că toți sunt îmbrăcați în albastru aici, la Trangani, la Tamcoc era în verde. Mamă, deci uitați-vă câți pești s-au adunat aici. E călugărul aici jos, care i-a hrănit mai devreme. Și acum s-au adunat toți aici și au venit și bărcile. 와, 수박 분명 레전드다 저거. 어쩐지 저기 뭔가 물고기 많이 없었던 이유가 저기 있었네. Ne-am întors în oraș. A fost mai lung decât traseul decât turul de la Tamcoc. Așa, ce să zic, între cele două nu știu pe care l-aș alege.
Da, pentru că amândouă sunt interesante și au lucruri diferite care Da. te-ar face să vrei să le faci pe amândouă. Da, adică dacă nu ai timp să le faci pe amândouă, pentru că nu știu dacă ai putea să le faci în aceeași zi. E destul de obositor, E că e și cald. obositor și ai stat deja prea mult în barcă, câteva ore bune și pe noi ne cam doare fundul, sincer. După ce am stat 3 ore în barcă, pentru că stai așa pe tare. Și dacă stai jumătate de zi doar în barcă, da, poate să fie destul de obositor. Dar dacă n-ai timp să le faci pe amândouă, poate că e ok să-l faci pe cel de la Tamcoc. Depinde acum. Că poate, nu, mă gândesc așa, din punct de vedere logistic. Că vii și te cazezi acolo, poate și mergi și la punctul de belvedere de la Moa Caves. Da, depinde de... Da, mă gândeam cumva că o să fie foarte clar și să spunem, puteți să alegeți asta sau ăsta, sau... Dar nu știu, eu le-aș face pe amândouă, pentru că peisajul e asemănător, dar cele la Trangan e mai lung, mergi prin mai multe peșteri, ai timp mai mult să observi locurile și să te bucuri de toată experiența, dar e fain și la Tamcoc, pentru că sunt mai puțini oameni în barcă, oamenii localnici vâslesc cu picioarele și așa e interesant. Deci acum pe final nu știm care ar fi concluzia. Că ne-a plăcut amândouă și că mai merge o tură cu barca. Bun, încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre sau întrebări dacă aveți și ne revedem în vlogul următor.